să-i dai tu un nerv 2000 de euro ca să intre la tine pe live. A, să mă stoarcă pe mine de bani. Da, mă, da, acum te-ai prins? Da, mă. A, poate a fost discuția pe live-ul la Vlad. Nu, frate, mi-a zis, vai, ăsta, Vlad, eu mai vorbesc cu el la telefon. A, ți-o zis în privat. Da, mă, da. Am anunțat că am zis, bă, frate, lasă că ticatenică, dar m-am gândit, eu zic, să iei omului 2000 de euro după ce privai de capul ăsta, mă văd, nu-i normal. Dar tu crezi că am căzut pe, auzi, pe banii ăia, tată, eu mă duc în excursie în Dubai, mă, pe 2000 de euro. Deci să fii atent, ăla chiar că e disbonos de adevărat, am crezut că o face la Mișcol, la Brăjean, la Panoram, așa, ca să mai râd treacă timp, că el vrea să te facă să te facă pe tine 2000, să dai tu Nelson, am înțeles? Bine, frate, crezi că s-a întâlnit hoțul cu prostul? Nu, n-am eu nicio treabă, mă, și eu mă opresc din blocajele ăștia. Ascultă-mă puțin, tu să nu pui botul la vrăjeară, înțelegi? Că e de asta, ca să-ți înțeleg eu cu o cursă, cu o căpcană, vreo să facă Nu mă bag eu în așa ceva, frate. Ne-au intrat acum o lucrare, ne-a dat-o Dumnezeu o lucrare de 400.000 de euro. Eu îmi văd de lucru meu. Nu mai fac live-uri, nu mai nimic. Dar eu, ia ascultă-mă, eu am vrut să te anunț ca să știi tu ce vrea să facă ăștia, înțeles? Da. Mulțumesc. Auzi, eu știu, omule, că te doare și pe tine, că pe mine m-ai cunoscut, nu ai cunoscut javrele dinainte. Dar ce putere ai, dacă aș avea o putere acum, de mă știu, că face zi, dar... Da, nu-mi mai trebuie nicio împăcare, nu-mi mai trebuie nimica, frate. Nu, eu mă duc înapoi, îi dau semnătură și să văd eu, pe parcurs o să vedem pentru ce mi-am pierdut eu copiii și pentru cine. Îi dau divorțul, îi dau și semnătură să aibă dreptul asupra copiilor și așa. Și apoi după aceea socotim noi pagubele și din... Să nu mai ia dreptul asupra copiilor și tu nu? Da, aia vrea ea. Aia și Mârliciu de pe Irlanda. Și de ce faci pe cerei? Pe dar ce tu ești să faci ce vrei, ea? Lasă, bă, să facă ce ea vrea. Eu semnez hârtia cu o condiție, că eu dacă îmi pierd dreptul de tată la copii, eu de ce să le mai plătesc, de ce să le mai hărănesc? Și eu să le fac și... Știu eu ce trebuie să fac. Nu, frate, nu te răzbunțeai tu cu ea, ai cu ea, dar ce copii, de ce nu pe copii să nu le dai ce le trebuie? Păi dacă ea asta vrea... Nu, mă, nu. Păi dacă... Greșești mult. Păi da ce să fac? Păi dacă ea asta ce are, mă, omule, prin instanță, asta ce are? Ca să ai... Dar tu faci tot ce ei, nu știi câte mai spus eu să nu-i semnezi ca să iasă cu ei din țară. Da. Că după aia are figuri. Da. Că n-ai văzut că și pe live la Vlad scrie mereu, urcă sus mustată, se pun mustată, dar eu nu bag în seamă, că mi-am dat seama, zic, dar tu faci rău, faci asta ca să-l ofiți pe faraonul. Mi-am dat seama, înțeleg? Da, păi așa să-i ajută Sfântul Dumnezeu, frate. Nenorocirile, ai să vezi tu cât de târziu, nenorocirile nu o să le scape. O să vezi tu, eu nu le fac nimica, frate, că eu dacă vreau să le fac rău, le facem din prima zi. Eu nu mă murdăresc. Ăia crede, ăia de la Vlad crede că eu sunt din gașca lui Vlad, dar nu știu cu el, frate, îmi bat la morte lui de jegos în cutii. Ăla chiar vrea să facă rău de adevăratele. Păi normal, frate, ăștia ne-au distrus mie familia, ăștia ne-au distrus mie... Nu e așa de Caterin că hai să râdem, hai să vorbim, nu, frate, el auzi, a vorbit cu ăla, hai mă ca să-l provocăm pe faraonul, intră la mine pe live și după aia îi cerul faraonul să trăită și Nelson, intra pe live-ul lui, la Nelson pe live-ul lui, a zis că nu mai intră la nimeni pe live fără 2000 de euro. El a văzut apropo ca să auzi tu, înțelegi? Da. Ca să dai de 2000, dar îi dai de 2000 de euro. Am unui firul mă să nu să firul mă, nu va să-l fac. Să te adăug, dar cine e Nelson, mă? Nu, e gos în pușcăria că știi cum tu. Păi nu? Pe bine, nu mă interesează, frate, eu nu mă bag în live-urile la nimeni. Hai să vezi că nu o să mai povestesc niciodată de live-urile. Nu mă interesează. Din ambiție, fă live-uri în continuu, dar să nu-i dai la 2000 de euro până în gură pe masă, că ăla are bani destui. Stai cu mine. El a vrut ca să facă pe tine de bani cu jegosul ăla de Vlad. Nu, mă, mai bine ajut săracii, mă, decât să fac treburi din ăștia și... Că dau 50 de euro, 100 de euro, 200 de euro, nu mă uit eu la banii ăia. Că eu am pierdut destul. Eu am pierdut acum, din septembrie și până acum am pierdut 20.000 de euro, am pierdut. Și nu bag în seamă. Viața merge înainte, cu ea și fără ea trebuie să te obișnuiești, asta e. Viața merge înainte, doar nu e nebun.
Mâine vorbesc cu avocatul meu să văd ce pot să rezolv. Mă doare în carici, nu mă mai interesează, frate. Să vedem ce rezultate îmi dă avocatul mâine. Și dacă plătesc avocatul pentru mâine și atâta, nu mai plătesc nimic, închid subiectul, închid copii, închid tot și să facă ce ea vrea, nu mă mai interesează, frate, lângă mine o aud de toate, lângă mine nu i-o lipsit. Sunt copiii mei și dacă ea asta vrea ca să-mi pierd copiii, eu îi demonstrez că îmi pierd și copiii. Dar de ce, mă, dar tu ești prost, nu ți-i face plăcere, dar cine este acolo, mă? Că-ți face joc de cei care ai muncit, ai riscat ca să-i faci ca să... Ai muncit și pe mult, după puțin și ai adus acasă, n-ai fost un vagabond, un golan care să zică... Păi eu ne-am adus banul la casă, tati, eu am pus banul pe masă tot timpul, da, păi lasă. Îți mulțumesc oricum pentru informație de... Când a fost treaba aseară? Am vorbit cu el, am vorbit cu el că mi-a zis că ai văzut mustață că l-am chemat pe Nelson la mine și după aia a zis Nelson că nu mai intră pe live-uri până nu îi dă, care vrea să intre la el 2000 de euro. Da, pe să fie sănătoși toți, eu n-am nicio treabă, nu mă bag eu, nu mă afund eu în așa ceva, tati, fiecare să facă ce vrea. Oricum, îți mulțumesc. Eu văd de viața mea, de lucrurile mele, o oarbă o șteapă o să-mi găsesc și eu și îmi văd de viața mea. Nu. Viața mea, înainte de treaba asta, fiu om liniștit, dar eu te-am anunțat că n-aveam cum să rezist dacă știam treaba asta să nu spun ție. Cum adică să te bagi în gaură de 2000 de euro să te sparcă de bani? Îți dai seama, nu mă, mai bine pe banii ăia ajut săracii, mă, decât să fac așa ceva. Dai la un om sărac, dai la un om care, la un copil care are bani de tratament, la o femeie bătrână, la un om bătrân. De ce să dai lui bulangiu ăla care a spus toate de acel număr la pușcărie? Ăla care nu știe.